Pune întrebări. Convingerea mea este că dacă pui suficiente întrebări, cu siguranță găsești o nevoie sau o dorință pe care o poți îndeplini. Oricum ar fi, vrei să te asiguri că faci asta. Una dintre cele mai comune greșeli în vânzări e aceea că oamenii merg să prezinte oferta, produsul, serviciul, înainte să afle nevoia sau dorința celuilalt. Una dintre cele mai mari probleme. Și ideea este să nu începi, sub nicio formă nu începi să vorbești despre produs sau serviciu până când nu ai o nevoie sau o dorință. Acum, oamenii tind să vorbească despre problemele lor, nevoile lor și dorințele lor oricum. Evident, poți susține acest proces prin a pune întrebări. Când pui întrebări, leagă-le de interesele pe care știi deja că persoana cu care discuți le are. Vorbește pe limba ei. Pune întrebări în limbajul intereselor sale principale, în limbajul și în conceptele specifice industriei în care activează. Pornind de la cu ce te ocupi sau ce te interesează, ce te ține noaptea treaz? Asta este o întrebare care mie îmi place foarte mult pentru că indică lucruri semnificative care preocupă oamenii. Îmi mai place o întrebare. Hai să spunem că vorbim cu cineva care este în business și care poate are dificultăți cu rulajul de personal sau cu încasările sau cu modul în care se desfășoară comunicarea în companie. Ce întreb eu este următorul lucru. Imaginează-ți că vii mâine la birou și lucrurile sunt exact așa cum îți dorești tu. Ce vezi, ce auzi, ce simți. Sau, imaginează-ți așa că ar putea exista o magie prin care, peste noapte așa și de la sine, să se rezolve o problemă de-a ta. Care este acea problemă care, dacă s-ar rezolva așa ca prin minune sau ca peste noapte, ar face cea mai mare diferență în business-ul tău? Nu. Cu ce scop dorești acest lucru, de exemplu? Cu ce scop cauți un consultant? Cu ce scop cauți un coach? Dacă lucrăm în marketing, cu ce scop dorești să-ți refaci branding-ul? Cu ce scop dorești să îți faci sau să îți refaci site-ul? Cu ce scop dorești acest lucru? Când clientul sau potențialul client aduce motive, aici practic începe să se convingă singur. Da? Asta apropo de rolul nostru de a convinge. Nu, dacă știm să punem întrebări bune, prospectul se convinge singur. De asemenea, află care este reprezentarea internă a succesului clientului. Putem să ne gândim la asta ca la o metodă de confirmare. De exemplu, ce folosesc eu? Pentru că sunt în domeniul numit training și vorbesc în fiecare zi aproape cu oameni despre traininguri. Una din întrebările pe care le pun e următoarea. Ce traininguri ai mai făcut până acum? Și e o întrebare care are sens și este foarte firească în acest context. Ai făcut vreodată un training care ți-a plăcut foarte, foarte, foarte mult? Și aici, persoana, dacă a avut o astfel de experiență, începe să-mi povestească. Deja eu aflu cum arată o experiență de succes pentru această persoană. Mai mult decât atât, dacă a fost cu adevărat o experiență pozitivă, persoana va intra într-o stare pozitivă și pot deja să calibrez asta și să ancorez cum arată succesul în acest moment. Pot, tot legat de întrebarea asta, să descoper mai departe strategia de motivație, decizie și reasigurare. Pot întreba cum ai ales acest training, cum ai știut că era un training potrivit pentru tine. Și atunci, ascultând predicate și observând tiparele ochilor, desigur, dacă am acces, voi descoperi strategia de decizie. Pot să descoperi și strategia de reasigurare, întrebând, odată ce ai făcut trainingul, cum ai știut că a fost un training bun? Și din nou pot să ancorez această stare pentru a o utiliza mai târziu. Foarte, foarte
puternic și deschide multe posibilități de a ancora și de a lua informații despre cum se motivează persoana, cum ia decizia și cum este apoi reasigurată că decizia a fost una bună. De asemenea, descoperă valorile. Foarte important și știu că, da, valorile sunt un subiect mai curând de Master Practitioner, dar din această fază puteți reține această întrebare. Ce este important pentru tine legat de? Dacă vinzi coaching, ce este important pentru tine atunci când îți alegi un coach? Ce este important pentru tine atunci când mergi la un curs? Ce este important pentru tine atunci când îți alegi un consultant? Ce este important pentru tine când îți cumperi un laptop, un telefon? Ce este important pentru tine atunci când alegi unde să mergi în vacanță? Și reține, acestea sunt valorile clientului tău și vei vrea, în momentul în care faci oferta, să le utilizezi prin a-i arăta cum anume oferta ta satisface sau împlinește aceste valori. Valorile sunt și niște butoane emoționale importante, sunt ca niște butoane roșii ale emoției. În momentul în care le apăsăm pozitiv, adică într-un fel care îndeplinește valorile, obținem încântare și emoții pozitive. În momentul în care facem lucruri împotriva valorilor sau le apăsăm în moduri nepotrivite, atunci putem obține reacții adverse. Deci foarte util și important de cunoscut valorile persoanei. Și mai putem descoperi metaprograme. Dacă persoana este judecător sau perceptiv, e un metaprogram important în vânzări, numărul de convingători, și am mai menționat asta și la strategii. Întrebarea este de câte ori ai nevoie ca cineva să-ți dovedească competența înainte de a fi convinsă de ea. Pentru unii oameni se întâmplă automat și aceștia sunt oamenii cu un convingător automat. Pot fi imediat convinși să decidă să lucreze cu tine. Problema cu ei este că pot fi la fel de ușor convinși mâine să se răzgândească și să lucreze cu altcineva. Apoi, poate fi vorba de un număr de ori, de 2-3 ori, de exemplu, și atunci știu că persoana aceasta are nevoie de 2-3 interacțiuni cu mine, are nevoie să vadă 2-3 variante, 2-3 oferte, să facă 2-3 teste pentru a-și bifa strategia de convingere. Sunt persoane care au nevoie de o perioadă de timp pentru a se convinge și sunt persoane care nu sunt niciodată convinse. Sunt un pic mai provocatoare ca metaprograme, dar avem și aici modalități de a lucra cu asta. Cineva care are nevoie de o perioadă, să spunem 2 săptămâni, ca să fiu convins de ceva, am putea spune, ok, ne auzim peste 2 săptămâni, dar nu ar fi o idee prea bună și nici nu ne-am dorit asta. Ceva ce am putea face, nu-i 100% garantat să funcționeze, dar uneori funcționează. Putem să lăsăm să treacă un timp care e 10% din perioada menționată și să spunem că avem 2 zile, revenim către client și spunem wow, nu ne-am mai auzit de mult, parcă au trecut 2 săptămâni. Apropo, și continuăm discuția de unde suntem în procesul vânzării în 5 pași. Nu e garantat, dar funcționează suficient de des încât să merite luat în calcul. Iar pentru cineva cu un convingător de tip constant, iată ce putem face. Spunem ceva de genul: știu și știi că ești omul care nu este niciodată convins. Asta face ca persoana să se simtă văzută, să se simtă înțeleasă, să fie de acord. Convingătorul său, de acolo de undeva de pe fundal, spune exact așa este. Așa că, dacă tot nu ești niciodată convins, ce-ar fi să faci asta și să te convingi singur? Este singurul mod în care te poți convinge singur, făcând-o. Da? Ok, asta este despre a pune întrebări, asta contribuie la a crea un proces de vânzare mai curând consultativ și vrem să mergem mai departe doar când știm ce nevoi și dorințe are clientul. Deci nu trecem de acest punct până nu suntem 100% convinși că am descoperit o nevoie sau o dorință.